Bun, da, deci salut și bine la un nou episod din Minecraft. Știu că n-am mai postat de mult, așa că, de ce nu? Doar nici credeam că o să un din nou lag. Bun, și... lag. Și un creeper mi-a băbuit casa. Dar am reparat-o. în episodul care nu s-a făcut. Da, deci... Stai, ce? What the fuck? What the fuck? WTF, Illuminati. Ok, asta e ciudat. Da. Și vă întrebați cum fac semnele astea. Nu vă spun secret. Eu să mă și vorbesc cu niște animăluțe. Și nu știu să deschid o ușă. Un adevărat youtuber nu știe să deschidă ușă. Oițul negru. Auzi, mă, oiță? Vreau să spun ceva. Vă dau un singur lucru. Și care e ăla? Dar stai, mă! Dar stai, mă, că... Așa. Făcută. Cred că aproape la fiecare kilo o să spun asta. Bun. Next. That's pink. Nu l-am omorât pe Gigel. Da. Stai. Trebuie să mai găsim o oiță. Nu le mai pot găsi eu o oiță. Unde pot? Facă și eu mai asta. Mor dacă mă urc toate oile alea. Mor. Încă e nu așa. Nu e nimic altceva. Hai, frate.
oiță. Am reușit! Da, la cealaltă. Uite, da, triunghiul nostru iluminativ. Bine, acum nu cunosc creativ. Mi-am dat creativ în schema ăla și l-am făcut. Oricum, mine o să rămân acolo. Da. Deci, iluminat este un woodboy. Deci nu trebuie să vă sperați în dar totuși iluminat. Surprise, motherfucker! Da. Și sper că v-a plăcut episodul ăsta, mai ales că e și cu sunete. Și vedem data viitoare. Până atunci, eu am fost Killer, dar vă mai țin ca să fac și un patru. Nu? Puțin. 3, 2, 1 și... Bine. De la data... Ne vedem data viitoare. Eu am fost Killer și vă spun bye. Bye.